Bună ziua, balanțele mele frumoase, bine ați venit, dragii mei, la etalarea despre provocarea și surpriza lunii noiembrie, valabilă pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în balanță. Începem ca întotdeauna cu provocarea, să vedem care este ea, cum putem să ajutăm și apoi vom trece la surpriză. Hai să vedem. Balanțele mele frumoase, care este provocarea lunii noiembrie pentru voi, ok, avem două cărți. Marea Preoteasă și Cinciul de Spade, foarte tare. Ești provocat să-ți rezolvi problemele cu mama. Unii dintre voi aveți divergențe în ceea ce privește, nu neapărat mama, e figură maternă, poate fi o soră mai mare, poate fi o mătușă, poate fi o bunică, poate fi oricine. Da? Cineva care a fost un referent pentru tine, un referent, nu știu dacă e corect, da? Are o importanță, să zicem așa, sau a avut o mare importanță în educația ta, în creșterea ta și așa mai departe. Poate fi oricine, poate fi, nu știu, uite, de la orfelinat, dacă, Doamne ferește, zic că nu ai avut părinți sau nu ai crescut într-o familie, referința feminină care a fost îngrijitoarea ta, cine este ea și ce traume ai acolo cu ea, ce probleme ai. Poate că aici vorbim despre niște lupte interioare cu care ai trăit toată viața ta din cauza acestei figuri feminine, protectoare. Da. Pentru alții dintre voi poate fi mama. Mama care se bagă, Domne, în viața voastră și acum că aveți 50 de ani, se bagă mama în viața voastră încă și stă și vă toacă la cap toată ziua. Rezolvați-vă problemele cu ea. Spuneți-i vreo două aici, îmi vine să zic. Da? Puneți-o la punct, indiferent că ne place sau nu ne place ce auzim. Dacă nu vă place ce auziți, aveți o mare problemă. Pentru că dacă tu ai 50 de ani și stai și asculți de mămica, că ciorba lui mămica e bună și nevastă ta nu face ciorbica ca mămica, du-te la psiholog că ai o mare problemă cu mămica ta. Da? Despre asta vorbim. Nu-ți convine ce auzi, du-te și ascultă altceva. Și ascultă niște muzică. Vorbim despre asta. Ești provocat, nu să ataci, atenție, nu să ataci, să te duci să dai în cap acestei persoane, ci să fii înțelept, să rezolvi cu înțelepciune diferențele care există între tine și o certă persoană care a însemnat pentru tine cineva important, dar care probabil, ori aici vorbim despre invidie. Da? E o persoană, poate fi o persoană foarte invidioasă, poate fi o persoană foarte băgăcioasă, poate fi o persoană care toată ziua taca, uite așa cu gura pe tine, da? Deci, nu e vorba să stai în gardă să te aperi de ea, e vorba să știi să te aperi de ea, să o pui la punct, nu doar să te aperi de ea și să zici da, să o lași tu să facă ce vrea cu tine, într-un fel sau altul. Despre asta e vorba. Rezolvă-ți diferențele dintre tine și o persoană, rezolvă-le într-o manieră în care să știi să pui punctul pe ei, piciorul în prag, dar educat, nu știu, matur, înțelept, da? Să se știe, Domne, odată pentru totdeauna cu claritate că are nevoie de niște frâne să nu mai facă, să nu-ți mai invadeze într-un fel sau altul spațiul personal, indiferent cine este această persoană. Da, am început în forță la voi. Hai să vedem ce te poate ajuta să rezolvi aceste divergențe cu această persoană. A sărit un rege de bâte aici. Uite-l. 5 de bâte. Continuăm cu tensiune aici la voi. Mie vine să spun că tu trebuie să te detensionezi un pic. Îndrăgostiți. Și 10 de cupe. Aceste cărți sunt cărți care se presupune că sunt de ajutor pentru tine să reușești să treci cu bine peste această provocare sau să rezolvi această provocare din viața ta. Aici vorbim despre atitudinea ta. Atitudinea ta trebuie să fie una care să pună piciorul în prag. Atitudinea ta trebuie să fie una în a rezolva conflictele, nu a continua cu ele. Da? Vorbim despre asta.
În momentul în care conștientizăm că suntem persoane adulte aici, avem un rege, nu vorbim despre persoane tinere aici, vorbim despre persoane trecute de prima tinerețe, de peste 40-45 de ani aici, da? Și în momentul în care tu ești la o vârstă de 40, 45, 50, nu are importanță, și în tine se dă o luptă, un conflict, că tu nu știi cum, domne, să pui piciorul în prag lui mămica aici, avem o mare problemă. Rezolvă diferențele tale întâi. De ce ești tu în conflict cu această... De ce ești în conflict cu tine în ceea ce privește faptul că trebuie să pui piciorul în prag lui mămica? Eu zic mămica că nu știu dacă există o altă... altcineva, poate e sora ta mai mare, după cum am zis, da? Sau poate sunt traumele tale din copilărie dacă ai crescut la orfelinat. Du-te, pentru că stai în conflict continuu cu figurile feminine. Și probabil că dacă ești bărbat și ai crescut la orfelinat aici, această figură care pentru tine a fost reprezentativă sau, mă rog, a reprezentat mama, da? Îngrijitoarea respectivă, poate te bătea, era violentă sau habar n-am ce-ți făcea, pentru că se aud tot felul de chestii, dragii mei, cu copiii care au trăit la orfelinat. Tu ai aici o mare traumă. Nu ai cum să te duci să îi zici vreo două femei alea, că probabil că era bătrână pe vremea aia, acum deja nici nu mai e în viață, e posibil. Ideea este aici că tu trebuie să conștientizezi că trebuie să faci ceva pentru tine, am pus asta cu fundul în sus, să-ți dai seama că trebuie să rezolvi acest conflict intern pentru că te împiedică să ajungi să ai o relație sănătoasă cu femeile. Și implicit, dacă ești femeie și ai crescut la orfelinat, același lucru te împiedică să ajungi să ai o relație sănătoasă cu un bărbat, să-ți construiești propria ta familie. Du-te la terapie. Insist pe terapie, toată viața mea o să insist pe terapie, pentru că e bună, Doamne, terapia. Dacă dăm cu terapeutul care trebuie să dăm ca să ne ajute, da? Nu să stăm să pierdem bani și timp de pomană. Aici vorbim despre atitudine. Atitudinea ta în această provocare este una de a fi curajos. N-a zice, da, domne, gata, nu mai stau în conflicte, nu mai stau aici să... Eu zic albă, celălalt zice negru și așa mai departe. Nu, pun mâna și pun aici, într-un fel sau altul. Mă umplu de curaj, da? Cu toate că poate că nu-mi place, nu mă simt bine în energia asta de pus piciorul în prag, dar știu că nu am de ales. Familia e mai importantă pentru mine. În cazul în care sunteți căsătoriți și mămica sau cine se bagă în viața voastră, sora mai mare, mătușa, bunica și așa mai departe, are aici rolul ăsta și de-aia ești provocat să pui piciorul în prag, să pui niște limite, vei înțelege probabil că ceea ce tu, dacă tu nu pui piciorul în prag, conflictele le vei avea acasă cu partenerul de viață, îți distrugi într-un fel sau altul familia, îți dezechilibrezi relația de cuplu sau relația cu copiii și toată familia ta pe care ți-ai construit-o se duce la naiba din cauza faptului că tu nu ești în stare să pui piciorul în prag acestei persoane care poate fi rea și atât, nimic altceva. Da? Sau răutăcioasă cel puțin. Da, nu mai am altceva pentru o provocare. Hai să vedem surpriza. Ok, a și sărit. Ia uite. Wow! Diavolul ăsta ca surpriză poate veni cu orice. Poate veni cu orice. Poate veni cu tentații pentru unii dintre voi, poate veni cu traume pentru alții dintre voi, poate veni cu frici pentru alții dintre voi, poate veni cu legături. Doamne, uite, sunt legat spiritual de X persoană, nu reușesc să mă dezleg. De obsesiile mele, am așa niște pitici pe creier care tot timpul mi ies la suprafață aici, da? E ceva toxic în mine. Poate alte persoane toxice în această perioadă în jurul tău. Poate fi orice, diavolul ăsta. Nici nu
mai găsesc cuvinte să exprim această energie. Hai să vedem cu ce vine la pachet, să înțelegem dacă va fi cu adevărat negativă surpriza sau va fi pozitivă. Eu zic că va fi una pozitivă. Aici deja dacă a apărut temperanța, vorbim despre altă energie. Indiferent ce se activează în tine, așa, dintr-o dată, pentru că vorbim despre o surpriză. Ce înseamnă surpriză? Ups, dintr-o dată se întâmplă ceva în mine și încep să mă simt, poate, într-un fel sau altul, negru pe dinăuntru, trist, habar n-am, frică, da? Draci, pe mine mă apucă nervii, uite așa și fac... Da? Surpriza este una de draci pe tine, cumva, sau frici activate sau o anumită traumă sau o obsesie care din nou se activează. Dar e ca și cum ți se activează dracii ăștia pe tine ca să te calmezi în sfârșit. Da? Într-un fel sau altul e benefică energia asta a diavolului. Nu este ceva care să îți facă rău, îmi vine să zic. Nu, e ceva care să te împuternicească. Îmi place ce văd. Da. Cavaler de băte și a sărit și 8 de monede. Cred că este vorba despre caracterul tău. Dacă la voi este prima oară când, da, mă rog, sunteți prima zodie la care simt că are conexiune cu provocarea. Surpriză, surpriză, se întâmplă ceva care îți provoacă o stare de asta de te apucă toți draci, cum am zis mai devreme, te enervezi foarte tare, pentru că te va pune te va încălzi așa pe dinăuntru draceia, da? Au rolul de a calma spiritele, de a calma o situație, de a te, vine să spun, nu de a te calma pe tine, atenție, ci de a te pune în atitudine, de a te pune, de a te așeza, dracii ăștia buni, pentru că te așează pe poziție, să zicem așa, de curaj pentru a-ți înfrunta toți demonii din tine, dacă vorbim de obsesiile tale, pentru a înfrunta toate persoanele care vin cu rahaturi, da, în viața ta, care vin cu toxicitate. Dacă e vorba despre mama ta, ești ceva va face mama ta probabil care te va scoate din minți și vei lua atitudine. Aici are rolul de a te pune pe tine pe poziție de a te apăra, de a ști cum să te protejezi de răutățile altora, de băgăciunile altora și așa mai departe. Dar este vorba despre se activează în tine acei draci și este foarte bine, pentru că până nu ne dă viața asta un șut în fund, noi nu facem nimic. No. Aici este vorba de a începe, de a porni o altă etapă, în mine să zic, în viața ta. În a nu mai fi tu ăla care toată lumea își bate joc de el, în care toată lumea, nu știu, dă toată lumea așa cu energie în balanță. Ia de aici balanță, te beștelește toată lumea, nu. Surpriză, surpriză, probabil va fi pentru restul lumii din jurul tău, că pe tine te va apuca toți dracii și vei zice, ia stați mă așa, că va ajunge vouă cât v-ați bătut joc de mine și de viața mea și ia stai că vedeți voi de acum înainte. Aici nu e vorba că te duci să începi să dai în cap la lume, nu. Aici e vorba despre stai că vă iau eu mărunt așa pe toți și vă zic, vă scot la tablă pe toți, da? Tu ai făcut aia, nu să judeci, ci pur și simplu, băi, am nevoie să mă ușurez, am nevoie să vă zic anumite lucruri care poate niciodată nu vi le-am spus. Că m-a apucat draci pe voi deja. Foarte tare îmi place ce văd la voi. Dragii mei, asta este atitudinea, de ce nu, care se activează în tine prin surpriza asta care vine și pe tine începe să te apuce nervii. Și cam asta este, deznodământul este unul extraordinar de pozitiv pentru tine, pentru că te vei pune pe tine aici, vei fi altfel de acum înainte. Vei avea un alt curaj în a zice, gata, ea va ajunge, îmi văd eu de mine, de viața mea, o stau eu să îmi fac treaba mea, nu mai stau să mă bag în treaba voastră, nu vă mai las să vă băgați în treaba mea și așa mai departe. Foarte tare talarea voastră. Jos pălăria, Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți dintre voi, nu mai am altceva. Vă pup, ne vedem data viitoare.